10.000 de tigăi de la Tefal. Nu recomand niciuna. Tefal e ok că companie face diverse vase de gătit. Teflon nu e problema, sau cel puțin așa zic tone de site-uri menite să facă praf competiția. Faza stă cam așa. Până în 2013, tigăile din Teflon aveau în compoziție acid perfluorooctanic, C8, sau PFOA, care cauza destul de multe și vizibile probleme de sănătate. Deci au fost înlăturate, fiindcă producătorii au fost dați în judecată că nu au mai spus după fabricația lor ce foloseau de fapt să le creeze, fiindcă nici ei nu știau efectele, ci s-au grăbit să le vândă, că e practic ceea ce vrem ca și consumatori. Tigăi multifuncționale pe care să nu se prindă mâncarea. Deci după o înștiințare și o prăjeală bună la portofel, și aici mă refer la câteva sute de milioane de dolari, au fost forțați să scoată cât mai mult pot C8-ul din tigăi până în 2014. Acum ce rău face teflonul depinde de un anumit factor cheie, și anume supraîncălzirea vasului. Deci combinația care vine din chestia toxică cu mâncarea sau în general cu aerul după ce se supraîncălzește chestia aia, aduce anumite riscuri de sănătate, cum ar fi că mărește nivelul de colesterol, riscul de diabet, probleme cu inima, cu ficatul, atacă sistemul imunitar și reproductiv, duce și la cancer de rinic, testiculari, colită ulcerativă, boală tiroidă, alergii și hipertensiune indusă de sarcină. Și chestia e că PFOA, adică C8-ul folosit în tigăile astea, e folosit în mai totul, de la ambalaje la îmbrăcăminte. De fapt, tot ce e cunoscut ca brand mondial are un gram de C8 în el și asta e unul din motivele pentru care nu trebuie să dați foc la tomberoane sau cu noi în general, mai ales dacă sunt și fire de calculator. Partea cea mai desperiată e că efectele nu se văd rapid, ci pe termen lung, pentru că fumul ăla e practic perfluoroizobutenă, adică PFIB, care e omologul perfluorocarbon al izobutenei de hidrocarbură, adică pe românește un gaz incolor foarte toxic similar fosgenului folosit în al doilea război mondial de către aliați ca armă chimică care sufocă soldații după 1 sau 2 zile de la inhalare. De fapt, din cauza poluării și ca să știți și de ce mor atât de multe animale în oceane, chimicalele perfluorice, gen C8, se regăsesc atât în mâncare cât și în apă. La apă, de fapt, se mai filtrează, dar asta face ca sursele organice de mâncare să devină tot mai mult o necesitate pentru o viață lipsită de prea multe boli. Doar că ce e organic nu e și frumos. Și organic, apropo, că poate trebuie să menționez, nu înseamnă vegan. Vegan și organic sunt două lucruri diferite. Acum, în tigăile de teflon, în mare parte au reușit chiar mai repede cu un an de termenul de limită să înlăture C8-ul, cam prin 2013, doar că nu au putut total, așa că orice tavă sau tigaie e făcută din teflon rămâne până în ziua de azi cu urme de C8 pe ea, ceea ce înseamnă că, la fel ca și tigăile din inox, tot trebuie să fii atent la cum gătești cu ele, riscul fiind unul de sănătate în loc de clasicile întâmplări culinare care totuși sunt mai sigure. Așa că în caz că sunteți utilizatori de tigăi de teflon sau vase în general, există o listă de avertizare, adică nu preîncălziți vasul mai sus de 260 de grade Celsius, gătiți doar la foc mic sau mediu, și aici adaug și eu, chit că faceți asta, nu uitați de tigaie pe foc, că faceți un lagăr, știți voi de care din bucătărie, nu le puneți pe suprafețe sau în medii supraîncălzite când sunt goale, fix ceea ce am zis, folosiți doar ustensile din lemn, silicon sau plastic în ele, că dacă se zgârie, noroc cu medicamentele, aruncați tigăile care sunt zgâriate sau încep să se strice. Nu lăsați animale în bucătărie când gătiți cu ele, că s-ar putea să moară mai repede, și nu le păstrați una peste alta sau peste alte vase. Dacă nu e altă alternativă, puneți șervețele între ele. Acum, la momentul de față, cele mai sigure rămân vasele de ceramică, doar că nu toate nici aici, ci cele pur ceramice, fiindcă sunt de mai multe tipuri și au riscul de a vă intoxica cu LED sau nanoparticule de dioxid de titanium. La inox, problema e că cele ieftine pot conține nichel sau crom, care sunt la fel de mortale ca teflonul. Dar cum rămâne cu fontă totuși? Păi e bună doar pentru anemici, pentru că dublează cantitatea de fier care îți intră în corp dacă nu pui ulei de floarea soarelui când gătești în ea, la temperaturi între 150 și 250 de grade Celsius. Are ceva legătură cu straturi și polimerizare, n-are rost să vă explic toată știința, dar e o necesitate asociată cu tigăile din fontă. Deci pentru anemici sau de ăștia care au deficiențe de fier, pentru ei e super, pentru omul normal nu prea, fiindcă se poate intoxica foarte ușor, mai ales cei care suferă de hemocromatoză hereditară, adică când ajungi adult absorbi triplu de fier din tot ceea ce mănânci. În orice caz, din toată căutarea asta, care mi se pără foarte interesantă și o pornit de la video respectiv, ce am aflat foarte interesant e că companiile de tigăi se iau la gât, gen urât rău de tot. Pentru că dacă încercați să găsiți ceea ce am spus eu, vedeți recomandări și branduri la fiecare care vorbește rău de alte branduri, spunând în cele mai rele cazuri care se pot întâmpla la fiecare tip de fucking tigaie. Majoritatea site-urilor sunt ceva de genul: bă, nu-i bun, încearcă asta, sau bă, e bun, dar a meu e mai bun. Așa că luați informația asta cu un gram de sare, că ceea ce am înțeles eu din ce am zis acum e că ce tigăi și oale alegeți depinde dacă aveți sau nu chef să le folosiți pentru scopuri diferite, sau dacă știți gradele că
Eu nu am aragaz profesional și am fost învățat să folosesc tigăile pentru diferite scopuri, deci, evident, niciuna nu prezintă niciun risc atâta timp cât le urmezi scopul predefinit și mai ales dacă te uiți după calitatea lor.